se închide corect cercul sau gaura care rămâne pentru a finaliza proiectul. Deci lăsăm ața de cusut de fiecare dată și cu ajutorul acului coasem în felul următor. Prima dată agățăm bucla din față, deci nu ochiul întreg, dar doar bucla. Nu tragem mult. Pe urmă, următoarea, din cealaltă poziție o agățăm. Din interior. Prima dată din afară spre interior, a doua oară din interior în afară. Deci așa, de jur împrejur, până ajungem la ultimul ochi. Am ajuns în ultimul ochi, acum trag strâns și cercul se strânge. Introduc în interiorul cercului, scot firul în altă parte și iată așa se primește. Și aici voi face un nod și îl ascund în interiorul jucăriei. Tai ața rămasă și ascund coacul ce mai rămâne. Și așa am închis un detaliu